Și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi jucăm Stumble Guys. După cum vedeți, am băgat din nou bani. Am cumpărat Stumble Pass-ul. Avem 5300 și ceva de gemuri. Bun. Am luat acele cheițe, am luat câteva. Hai să luăm ceva emote. Ok. Ability. Da, de minge chiar că n-am. Hai să luăm inimioară. Ok, hai să upgradăm și pumnul. Dacă tot, să ne dea și level. Bun, și l-am primit pe ăsta. Ok, let's go. Hai acum să luăm Stumble Pass-ul. Ne dă asta, dar îl am. Bun. Sir Hissington. Bă, frumos skin-ul, nu zic, nu? Ok, și urmează Mythica. Yes, bă. E frumoasă. Primim și câteva gemuri înapoi. Bun. Să ne dea bacon-ul ăla. Uf. Și din nou duplicate. Când o să-mi dea oare bacon? Hai să o luăm. Totuși. Ok. Let's go. Bun, și speciala. Băi, faină. Hai să luăm pe asta mai interesante și restul le-o completa eu. Bacon, în sfârșit. Bacon. E fain și asta. Stepsul. Strand banana. Bă, destul de interesant. Bun, hai că mai avem și asta de luat. Mai avem, nu, astea sunt cele mai interesante. Bun, hai să vedem. Bă, asta am cumpărat azi cu asta. A juca. Ok. Da, 23.000. Hai să dăm. Bun. Dă-i acolo. Dă-i. Bun. Level 14.
dacă mai face rost de un leveluț. Bun, animations. Asta e destul de fain și pentru asta. Oare asta. Bun. Și să vedem, avem de deschis oare ceva. Deschidem două, hai deschidem. Yes, bă, yes. Mi-a picat, uita. Să ne de dor măcar. Cum ar fi? Hai. E bine, măcar nu. Da, și o epică. Bun. I-am făcut cu o specială. Asta nu se merită. Ok. Bun. Ce a apărut la event? Hai că jucăm așa. A, nu. Jucăm... dăm pe turnament. Da, boys. Bun. Bă, ce fain arată skin-ul ăsta. Să nu mor eu. Bă, trebuia să-mi pun inima la îmbrățișare. Că apoi putem câștiga dacă ajungem în finală. Bă, interesant e skin-ul, fain rău. Pentru mine e unul dintre cele mai frumoase speciale din joc. Curcanelul. Temă de aici. Da, e gata. Da. Semifinala. Hai. Da, interesant a fost pumnul. What? În fine. Bun. Ce-i cu pingul ăsta așa rău? Uite că ăsta deja era să mor. Bun. Încearcă el.
Oh, bă, m-au făcut aici, da. Da, băieți. Jucăm acum cu această specială de la Stumble Pass care ne-o dat-o. Hai că las pe asta, în final o să... În final o să bat target, o să fiu toxic. Șobanilani. Hai mă, când mor ăștia? Ok. Bun. Ce l-am făcut? Vreau să-i prind cu brățișare. Bă, totul era să mă duc. Ok, finala. Bun. Pe asta vreau să văd îmbrățișarea dacă... Nu m-am dus tare. Se pare că și el are. Ai. Ai, da, aproape am făcut. Ce easy. Bun, băieți. Acum am luat această specială pe care am luat-o la roată.
venit și acest footsteps de la PES. Băi, e faină specială. Specială. E comodă? Nu. Doamne. L-am iertat. Hai. Bun. Bun. Ok. Vreau să-l iau cu inima pe Pugbokill, cu cum îl cheamă pe ăla. Uai, ce m-a speriat. Bom. Ce, o muri, bro. Hai, ce slab e. Nu. Trebuie să iau rățușca, bro. A murit și aia. Ce nubi. Bun. Da, până la urmă e reală această schemă. În final îi poți rupe pe toți ușor cu îmbrățișarea. Bun. Următorul skin este această mitică, tot de la PES. Am început, cred că, primul skin din acest episod nou. Da, eu cred că acea mitică a fost ghinionistă, deci de aia am luat ultimul skin. Banana legendară. Chiar sunt curios. Băi, îmi place. Bomboclat. Să vedem, poate câștigăm acest meci. Chiar aș dori cu această legendară. Hai, dar numai pe banana asta de auto-target. Bam! Încercăm. Ce pum mi-a nimerit. Da, păcat. Bine, am câștigat și noi. O deschid? Nu, nu aș deschide. Da, când o să apară nici aici că e epica aia și nu-mi place. Deschidem una? Hai, deschidem una din asta. Poate nu dă. Hai, legendară. Yes! Aia care îmi place. Noi 5P. Ok, cam atât. Și cu acest episod nu uitați să vă abonați și să bubiți butonul de like. Ne revedem la următorul clip. Pa!